Salut și bine ați venit la canalul nostru de gătit, Bucătărie cu Delicii. Numele meu este Bogdan și astăzi vom găti pui cu smântână și mămăliguță. Puiul fiind carnea cea mai folosită în prepararea mâncărurilor la români. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 g piept pui, jumătate linguriță sare, jumătate linguriță piper, o linguriță ulei, 50 de grame unt, 30 ml ulei, mărar, sos, o linguriță usturoi pisat, 250 de ml apă, 250 de ml smântână, o linguriță zeamă de lămâie, mămăliguța, 750 de ml apă, 50 de grame unt, o linguriță sare, 150 de grame mălai. Începem prin a felia pieptul de pui și a-l tăia în bucățele. După ce am tăiat în bucățele, îl punem într-un castron și adăugăm jumătate linguriță de sare, jumătate linguriță de piper măcinat, și o linguriță ulei. Amestecăm compoziția bine și lăsăm 10-15 minute pentru ca aromele să intre în carnea de pui. Voi puteți să îl lăsați mai mult, dar nu mai mult de 45 de minute, deoarece, din cauza sării din compoziție, în timpul prăjirii, carnea de pui va ieși uscată. Punem tigaia pe foc și adăugăm 50 de grame de unt, 30 de ml ulei și amestecăm până când untul se topește. Dăm focul la mediu și adăugăm puiul și îl prăjim până când capătă o culoare maro aurie. Scoatem puiul pe o farfurie cu șervețel, să eliminăm excesul de ulei. Nu uitați, apăsați butonul de subscribe pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. În continuare vom realiza sosul pe care îl vom face în uleiul rămas de la pui în tigaie, la foc mic, și vom adăuga o linguriță usturoi pisat pe care îl vom căli, 250 de grame smântână, 250 de ml apă, după care amestecăm până se omogenizează. Adăugăm o linguriță zeamă de lămâie și puiul prăjit. Amestecăm până când smântâna se evaporă aproape complet. La final adăugăm mărar. Scoatem puiul într-un castron și ne apucăm de mămăliguță. Punem într-o oală 750 de ml apă, 50 de grame de unt și o linguriță de sare. În momentul în care apa fierbe și untul s-a topit, adăugăm 150 de grame de mălai și amestecăm până se întărește.
Scoatem mămăliga pe un fund de lemn și o lăsăm la răcit. Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră. Vă dorim poftă bună și nu uitați să dați subscribe și like pentru a ne susține în realizarea mai multor rețete.